Salutare toată lumea, bine ați regăsit pe canalul meu, tutoriale pentru oricine. Și astăzi să vă arăt cum puteți descărca GTA San Andreas plus SAMP. Linkul la acest site îl aveți în descriere, da? Apasă pe download, am făcut treburile astea, apasă pe download, să nu ne interesează, o să se ne deschid aici. Eu o să dau cancel, după ce s-a făcut ceva gen ăla, da? Bun. Dau refresh la pagina. O să salvați. Dar nu o să salvați numai oriunde, o să salvați undeva unde să știți. Deci eu am dat la locuri instalate și am dat GTA și voi o să-l aveți, uite, așa, da? Uite așa. Bun, și aveți ăsta tot în continuare, da? Bun. Voi ăsta-l băgați într-un folder, în desktop pe aici, da? Dați news și scrieți. Da? După, avem instalată frumos, etc., da? Bun. Aici, The Mix. Fine, mergem înapoi aici. O poate ar putea, așa. Scriem double one. Adică aveți amândouă site-uri în canal, da? Dăm SAMP, liniuță map, așa, 0 client. O să încarce ca să vă arăt. Da? Să vă fac o demonstrație. Nu știu ce, poate încă vreți să vă jucați SAMP și de asta. Bun, așteptăm puțin. Bun, după ce s-a instalat, o să vă arăt treaba asta. Dăm agri. Și aici să vă arăt browserul, bine? La fel o să fac și eu. În discul F, jocuri instalate, GTA. Bun, în GTA. Deci aici GTA San Andreas, da? Am new folder, am băgat GTA San Andreas, dăm OK. O să fie automat de install, da? Și dacă nu o să vă bage pe desktop, o să vă bage la alt program și pe aici, pe undeva. Uite, vedeți? GTA San Andreas, da? Dacă nu o să vă bage acolo. Da, și uitați, vă rog că merge. Da, așa să vă deschidă. Aici vă puneți un nume ca să puteți intra pe un server. Serverul care mă joc eu este Green Bucket, nu Yellow. Voi n-am intrat tot pe el, dar nume și parola. Green Bucket joc, baronul 30, casa 366 dacă vreți să vă dați rent. Parcarea e destul de mare și da. Nu uitați să mă susțineți cu un like, cu un share, da, cu un like, subscribe și da, ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Și vedeți că merge, da? Uitați, vedeți, dau aici. Merge totul cum trebuie. Și o să vă dau și serverul în descriere, ca să fie totul ca la carte, da? Adică, ca să băgați un server, dați pe OK, o să add un server și puneți aici, vedeți. Și dacă dați copii, deci voi dați aici, vedeți, și s-a copiat. Eu văd doar cât îl câvă și na. Bun, cam atât a fost pentru azi. Eu am fost Marius și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip. Adică cu un nou tutorial și videoclip. În fine. Și da, ne revedem data viitoare. Bye, bye.